să spun așa, al parohiei, cu două scopuri. În primul rând, pentru funcționarea slujbilor și în al doilea rând, pentru reactualizarea tradițiilor. Am readus în reactualitate costumele naționale. Pe o parte le-am scos din lata de zestre, pe altă parte le-am confecționat. Avem persoane care se ocupă de așa ceva și se ocupă și fac lucrul acesta cu plăcere. De asemenea, am căutat să colaborăm cu ansamblu folcloric Miorița din Piatra Șoimului. Eu i-am apreciat pe acești oameni, pentru că am văzut că au o bogată zestre culturală și artistică. Am avut și noi de învățat de la ei și ei au învățat de la noi și prin colaborarea aceasta, vedeți dumneavoastră ce lucruri frumoase realizăm. După aceea am căutat să conștientizăm enoriașii în ceea ce privește îndeplinirea oficiului de gazd. Le-am spus, în legătură cu colindul, de exemplu, noi o să mergem cu colindul. O să colindăm cum colindau strămoșii noștri acum 100-200 de ani. Dar dumneavoastră trebuie să fiți gazde și să ne primiți cum primeau strămoșii gazdele acum 100-200 de ani. Și într-adevăr ne-au înțeles și chiar cu bucurie au primit această propunere noastră. Chiar cineva mi-a mărturisit: părinte, vă așteptăm cu o bucurie ca de copil în noapte de Crăciun. Vă dați seama, asemenea mărturisiri îți dă curaj și te face să mergi înainte. În legătură cu tradiția din noapte de Crăciun, este o întreagă procesiune și fiecare gest, fiecare act are semnificația lui. Ați văzut, la început sună buciumul, în jurul dor sună buciumul, anunță colindătorii care deja știu, dar această chemare are un răsunet aparte în sufletul lor. Adunare, da. Deci această chemare, de fapt, e o chemare strămoșească. Așa are o rezonanță aparte în sufletul lor. Și vin, se adună grupuri, intrăm în biserică, la început cântăm un colind, așa să ne încălzim vocile, să aducem bucuria și curajul, pentru că într-adevăr trebuie un curaj, o bucurie, așa, ca să transmiți așa niște gânduri, niște mesaje, trebuie să le transmiți de la inimă la inimă și trebuie o stare sufletească de bucurie și cu acest colind de început căutăm să le aducem în sufletul lor această stare sufletească. După aceea intrăm în biserică, facem un pic de aghiazmă, binecuvântăm pe fiecare, pentru că de altfel ceea ce facem noi în noaptea de Crăciun considerăm că este și o misiune. Deci aduce vestea nașterii Domnului în casele și în sufletele oamenilor este o misiune. Le-am explicat, i-am conștientizat, zic, ceea ce faceți dumneavoastră, deci în afara actului artistic faceți și o misiune. Înțeles, este mai greu acum. Nu este zăpadă, este vreme frumoasă, este cald, cu toate că noi am așteptat zăpadă, pentru că zăpada dă o bucurie, un specific aparte. Aproape că nu-i de imaginat o sărbătoare a Crăciunului la români fără zăpadă, dar ea că cu voia lui Dumnezeu anul acesta nu avem zăpadă. Și este mai bine, dar totuși prin această binecuvântare îi întărim, îi încurajăm ca să facă față la ore 12, 1, 2 noapte, pentru că sunt oameni care ne așteaptă cu sufletele deschise, cu mesele întinse, după cum o să vedeți. După această binecuvântare ieșim, ne așezăm în formație, în sunet de toacă și de clopot, pornim pe ulițele satului. Ajungem la extrema nordică a satului și de acolo începem să colindăm. Nu neapărat la fiecare casă, pentru că ar fi imposibil să colindăm la fiecare casă, dar eu i-am îndemnat să adune grupuri, cu mesele bogate, cu sufletele deschise, cu zâmbetul pe buze și ne facem datoria. Ajunge până la biserică, aici la biserică familia preotului, familia mea, împreună cu alți gospodari din sat, îndeplinesc oficiul de gazdă, tot în sunet de clopot și de toacă ajungem în fața trapezii, soția, cu familia, cu ceilalți gospodari, cu pâine și sare, ne întâlnim, ne colindăm, intrăm în sala de mese, aici iarăși este un moment deosebit, un moment emoționant, de altfel o să vedeți în continuare așa pe parcursul așa acestei seri, câte un mic cadou, câte o binecuvântare la fiecare, o urare la sfârșit și pornim iarăși pe ulițile satului până când o să ne țină putere. Părinte, da, câte o urare și câte un mic cadou la fiecare, iată, se convine la finalul acestui interviu, cum mai avem și treabă. Nu e așa că dumneavoastră de acum plecați, este ora 3 și 25 de minute. Deja suntem să săvârșesc așa, urarea pentru toți ai dumneavoastră, Enoria, și pentru toată lumea. Să dea Dumnezeu ca
în această seară, în aceste sărbători, să aducem între noi iubirea pe care a adus-o în lume cel născut în Ieslea din Betleem. Hristos se naște, slăviți-L, Hristos din ceruri, întâmpinați-L. Să dea Dumnezeu ca la fiecare nașterea lui Hristos să ne fie de folos. La mulți ani și Dumnezeu să ne ajute la toată lumea. Mulțumim frumos, Părinte. Stimați prieteni, dragii mei, iată încă un reper la Negulești. Dacă vorbim într-un mod mai mult sau mai puțin prozaic despre stațiunea Negulești, despre potențialul care există în această comună Piatra Șoimului și care așteaptă să fie pus în valoare, pentru că neapărat sunt atâtea resurse care ar trebui să contribuie la mai propășire, la mai bună stare a oamenilor. Închipuiți-vă că atâtea și atâtea lucruri sunt de întâmpinat la Negulești. Poposiți așadar când mergeți la stațiune, la izvoarele minerale, la cascada aceea pe care o asimilăm noi cu Dăruitoarea și care se cheamă Duraș la noi, la lacul Veselaru din dreapta, la drumul chinezesc din stânga, la atâtea și atâtea, la mina de Chihlimbar de la Frasen mai la deal și la atâtea și atâtea lucruri de un pitoresc covârșitor. Opriți așadar și pe la Părintele Mocănașu. Ați pleca și mai bogați de cum ați venit. Traian Socea și Gabi Munteanu de la cameră, eu de la microfon și cu Părintele Lucian Mocănașu, mulțumirile noastre pentru ceea ce sunteți dumneavoastră, pentru ceea ce noi tot timpul încercăm să fim împreună cu dumneavoastră și îndatorați dumneavoastră. Așadar, nu spun finalul pentru că mai face o încheiere, dar se cuvine să vă îndemn iarăși și iarăși. Dacă nu puteți face un bine, care nu face să rău. Binecuvântat este Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Și ne curățește pe noi de toate înțelepciunea și ne mântuiește pururile Sfântului noastre. Sfinte Dumnezeu, Sfinte tare, Sfinte Părintimoare, Sfinte noi. Sfinte Dumnezeu, Sfinte tare, Sfinte Părintimoare, Sfinte Dumnezeu, Sfinte tare, Sfinte Părintimoare, Sfinte noi. Slavă Tatălui și Sfântului și pururile Sfântului. Prea Sfântă Dumnezeu, Sfinte noi, Doamne, Sfinte păcatele noastre, Sfinte iartă păcatele noastre. Sfinte cel ce teaptă și vindică cuvintele noastre, Dumnezeu cel Sfânt. Doamne, iubește, Doamne, iubește, slavă Tatălui și Sfântului Duh și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească numele Tău, vie împărăția Ta, facă se voia Ta precum cer așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele noastre și ne iartă-ne greșelile noastre precum noi de greșelile noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește cel vicleia. Tata este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat. Evanghelie de la Ioan citire. Iar în Ierusalim, lângă poarta oilor, era o scăldătoare care se numea în evreiește viteza 5 picioare avânt. Între acele zăcea mulțime multă de bolnavi, orice au pus casca, care așteptau mișcare